fie lumină. Situația asta i-a adus împreună și încep să se cunoască. Alții se resping, unii țin post și se roagă, alții fac meditații și pâine, cu maia sau fără. Unii muncesc foarte mult, până seara târziu, și singura masă din zi e aceea în care își încheie programul. M-am așezat sub becul cel mai puternic, ca să mă vezi și să știi. Să nu pot spune vreodată că ți-am ascuns stângăcile mele, asimetriile și zonele imperfecțiunii. Fiecare sărut a fost definit, fiecare îmbrățișare sărbătorită prin idei. Atât de limpede îți stau în față, încât îmi poți vedea durerea și bucuria, ca pe doi pești, în două nuanțe de albastru, înotând în cristalul trupului meu. Limpede, de Nina Casian. Because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race, and the human race is filled with passion. Medicine, law, business, engineering, these are noble pursuits and necessary to sustain life. But poetry, beauty, romance, love, these are what we stay alive for. Book from Whitman. Oh me, oh life of the questions of these recurring, of the endless trains of the faithless, of cities filled with the foolish. What good amid these, oh me, oh life? Answer, that you are here, that life exists and identity, that the powerful play goes on and you may contribute a verse. Play goes on and you may contribute a verse. What will your verse